găsit, doamnelor și domnilor! Mulțumesc că ați ales să rămâneți în continuare alături de TVR Internațional și să urmăriți emisiunea Un Doctor pentru dumneavoastră. Venim în fiecare zi cu informații pentru sănătatea dumneavoastră. Astăzi ne-am gândit să abordăm un subiect din sfera stomatologică, iar informațiile pe care vi le oferim sunt pe tema afecțiuni parodontale. Invitatul meu este domnul dr. Ciprian Buicu. Mulțumesc tare mult pentru prezența în studio. Ca de fiecare dată ați venit cu materiale ca să și explicăm telespectatorilor cum putem preveni aceste afecțiuni, pentru că cred că de la prevenție pornește totul, dar intrăm în detalii puțin mai târziu. După cum bine știți, emisiunea este una interactivă, așadar vă invit să intrați în legătură directă cu noi și să adresați dumneavoastră întrebări invitatului meu. Numerele de telefon sunt 00421 305 8976, 00421 305 8977. Rețineți și adresa noastră de e-mail undoctor@tvr.ro. Cu siguranță veți afla un răspuns la solicitările dumneavoastră. Așadar, foarte multă lume se plânge de astfel de afecțiuni parodontale. Deci, care să fie cauza, domnule doctor? Oamenii nu mai sunt atenți la ce mănâncă, consumă prea multe dulciuri, igiena orală nu este una foarte bună. Aș spune că e un complex de factori care determină apariția acestei boli. Aș vrea să spun însă că este o boală destul de nou apărută, este o boală modernă, a omului modern. Și așa cum amintea și dumneavoastră, se datorează și alimentației, se datorează și stilului de viață actual, se datorează și, spun specialiștii, unei doze destul de însemnate de stres zilnic. Deci avem de-a face cu puțin din fiecare. Și tocmai de aceea tratamentul, dacă putem spune așa, al bolii parodontale, deși oficial nu există un tratament exact al bolii parodontale, este paliativ. Așa că noi, medicii, încercăm puțin din fiecare din acești factori să-i eliminăm pe cât posibil. Dar, practic, ce înseamnă afecțiune parodontală? O afecțiune a dintelui, o afecțiune a gingiei, o afecțiune a cui, practic? Vedeți dumneavoastră, dintele, el stă în os, într-un sistem de ligamente, ca într-un hamac. Ori aceste ligamente, din anumiți factori, încep să aibă de suferit. Aceste ligamente, numite generic parodonțiu, învelesc dintele de jur împrejurul lui, după cum vă spuneam, și determină apariția acestei boli, adică punctul de plecare al bolii este la acest nivel. Și de aici încep o serie de manifestări și la nivelul osului și la nivelul gingiei și se intră într-un cerc vicios din care de cele mai multe ori, sau aproape de cele mai multe ori, se termină cu extracția dintelui. Adică trebuie să spunem că boala parodontală dispare în momentul în care dintele nu mai este pe arcadă. Pentru că nu mai are obiectul pe care să-l atace, nu mai au acele ligamente care să se distrugă. Cum se manifestă această afecțiune și dacă sunt oameni predispuși în a face parodontoză sau afecțiuni parodontale? Sunt oameni care pot fi predispuși în a face asemenea afecțiuni sau oameni care pur și simplu se consideră sănătoși, dar din cauza unei alimentații, așa cum am căzut și de comun acord, despre factorii care duc la apariție, sunt incriminați și factori genetici, este adevărat. Deci am văzut foarte dese cazuri în care pacientul reclama faptul că seamănă la dinți cu unul dintre părinți. Și că și acel părinte și-a pierdut dinții, cum spune, doamne, mi-am pierdut dinții sănătoși, i-am scos eu cu mâna. Este un factor genetic, într-adevăr, dar nu se știe în ce măsură și nu se știe încă dacă se transmite mai mult pe cale maternă, pe cale paternă. Totuși, factorul genetic este destul de puțin important dacă boala este luată din timp, este semnalată din timp, dacă se
merge la medic din timp și dacă încerci câteva metode de profilaxie. Cred că acestea sunt cele mai importante până la urmă, dar înainte de a ajunge la profilaxie și la prevenție, pentru că aici vom insista mai mult, aș vrea să revin cu câteva întrebări legate de această afecțiune. Se spune cum că aproape 50% dintre femeile cu diabet de gestație prezintă simultan și afecțiuni parodontale. În schimb, 10 femei gestante, dar fără diabet, din 10 femei gestante, dar fără diabet, numai una suferă de boli parodontale. Există o legătură între anumite afecțiuni, gen diabet, o femeie însărcinată, bine, asta nu e afecțiune, e o bucurie până la urmă, dar iată că consumă și din energia există niște femeii. modificări hormonale care apar în timpul sarcinii sau... și care determină într-adevăr afecțiuni parodontale, însă acelea sunt afecțiuni parodontale pasagere, sunt mai mult niște afecțiuni ale gingiei. Noi le încadrăm în categoria gingivitelor sau gingivostomatitelor și se pot trata local în timpul sarcinii cu diversi colutori, cu diverse soluții și cu metode, iar revin, de profilaxie și se remit. Oricum se țin sub control în timpul sarcinii și după ce se întâmplă nașterea, de regulă dispar singure. Deci dispar singure. Dar cum își dă seama o persoană că poate avea o astfel de problemă? Evident că mersul la medicul stomatolog este cea mai bună soluție, dar știți cum e, până ajungi la medicul stomatolog trebuie să te înarmezi foarte bine cu curaj, nu? Dar dacă o persoană se uită în oglindă și, nu știu, observă o gingie retrasă, că îl doare în zona gingiei, că se mișcă un dinte, că care sunt semnele? Sunt mai multe semne și toate țin de gingie. De ce țin de gingie? Pentru că, după cum vă spuneam la început, aceste ligamente care au de suferit atrag după suferința lor, inflamația lor, atrage o serie de modificări și la nivelul osului. Și aici vreau să vă spun că osul de obicei se resoarbe în anumite zone, în zonele în care acele ligamente sunt inflamate, și resorbindu-se osul, odată cu el, gingia începe să prezinte niște modificări și se poate modifica în două feluri. Ori cu minte, fără să se inflameze, urmează retracția osului și atunci și osul și gingia coboară și observăm acele retracții care sunt foarte vizibile și mai mult sunt foarte sensibile. Exact. Dar sensibile, care este zona sensibilă? A dintelui sau a gingiei? A dintelui, pentru că dintele ne doare la cald, la rece sau... La cald, la rece, la periaj mai ales, la acru, la... alimente mai picante. La gusturi extreme, ca să zic așa, dulce, acru, exact, da, la gusturi extreme. Amar, sărat. Dar de ce se întâmplă lucrul acesta? Pentru că dintele săracul este, porțiunea lui radiculară, deci rădăcina, este denudată, este descoperită. Și stratul de smalț protector se oprește la nivelul joncțiunii între coroana propriu-zisă și rădăcina. Și atunci rădăcina rămânând descoperită, tot ceea ce înseamnă contact cu mediul exterior se întâmplă prin acea zonă. De aici apare sensibilitatea. Retragerea aceasta a gingiei poate fi cauzată și de un periaj destul de dur pentru gingie sau mă gândesc că e o persoană care se spală foarte, foarte bine din dorința de a avea dinții albi și strălucitori sau curați. Dacă... Vine să râși. De ce? Pentru că am întâlnit extrem de puține cazuri de acest fel. Măcar să se spele lumea extraordinar de bine, astfel încât să-și determine problemele. Aici mă gândesc că probabil gingiei. oamenii nu știu ce fel de periuțe să-și aleagă, pentru că și aici e o problemă. Chiar am citit într-una din reviste cum că contează foarte mult și părul acela al periuței, dacă e unul tare îți dăunează, dacă unul e moale... Contează și acest aspect, sigur că da, dar... Mă gândesc că tehnologia din ziua de astăzi îți oferă atâtea
oportunități de îți oferă și avea grijă? Am adus și eu aici și o să vorbim despre ultimile apariții în domeniul periajului dentar ca metode de profilaxie, dar sigur că e o decizie în a-ți cumpăra o periuță aproape singur, să recunoaștem. Evident că nu te duci la medicul stomatolog să-l întrebi ce fel de periuță mi se potrivește. Vi s-a întâmplat, domnule doctor, să vină cineva să vă întrebe ce fel de periuță să-și cumpere? Mi s-a întâmplat, sigur. Deci că da. există și astfel de oameni. Există oameni care se preocupă de așa ceva și eu mă bucur foarte mult că există și e normal să existe. Dar poți să-i sfătuiești funcție de tipul de gingie pe care îl au. Pentru că, după cum vă spuneam, gingia ori coboară și atunci nu este inflamată și apare doar această denudare a retracției a gingiei împreună cu osul, ori se inflamează. Și atunci, dacă se inflamează, sunt niște semne clinice cu totul diferite. Gingia este burjonată, este crescută în exces, este foarte sângerândă, sângerează aproape la orice mișcare. Nici nu trebuie de multe ori să te periezi ca să capeți o mică sângerare locală. Aici avem de-a face cu altă simptomatologie și trebuie să abordăm cu totul diferit problema. Se pune problema unei inflamații, după cum vă spuneam, și atunci trebuie urmărite toate căile de reducere a unei inflamații. Acestor pacienți nu poți să le recomanzi o periuță la fel de dură ca celor care au o gingie normală și doar dintele denudat. Pentru că ei trebuie să-și realizeze un periaj dur, un periaj ușor, cer scuze. Dar cu tehnica de periaj, la fel este o problemă, pentru că în momentul în care ai o inflamație, trebuie să simți, să știi sau să fii învățat de către medicul stomatolog în ce fel să-ți periezi gingia, astfel încât să îi faci un masaj, între ghilimele, prin acest masaj contribuind la reducerea inflamației. Și contribuind la reducerea inflamației, păstrând gingia în locașul ei, deci nu încercând să o denudezi de pe dinte, de pe os. Vă reamintesc, stimați telespectatori, astăzi vorbim despre afecțiuni parodontale. Invitatul meu este domnul dr. Ciprian Buicu. Vă invit să intrați în legătură directă cu noi și să adresați dumneavoastră întrebări invitatului meu. Numerele de telefon sunt 00402 305 8976 00402 305 8977. Aveți de asemenea și adresa noastră de e-mail la îndemână. Ne puteți scrie, ne puteți trimite întrebări pe această adresă. Cu siguranță veți afla răspuns. Din experiența dumneavoastră, domnule doctor, în ce stadiu vin pacienții cu asemenea probleme? Vin la început? Vin când exact atunci trebuie să intervii cu anumite tehnici, sau vin când este mult prea târziu și atunci trebuie să extragi anumiți dinți? Din păcate, sunt pacienți care apar la cabinetul stomatologic destul de târziu. Trebuie să vă spun că în ultimul timp mă bucur foarte mult să văd tineri că vin la cabinet. Îmi pare rău că vin cu probleme, e adevărat. Dar mă bucur să văd că vin tineri din ce în ce mai mulți și care pun foarte matur și serios problema și modul lor de abordare este unul care conduce spre o igienă și spre o atitudine sănătoasă. Cât la sută dintre persoanele cu afecțiuni parodontale erau tineri? Cât la sută erau în vârstă? Ca să știm cam pe la ce vârstă ar putea să apară această afecțiune parodontală. Am observat că la bărbați, cel puțin, vârsta de 40 de ani este una critică. Adică un bărbat între 40 și 50 de ani este cel mai supus parodontozei. Foarte puțin bărbați peste 50 de ani, foarte puțin, într-un procent mult mai mic. De bărbați peste 50 de ani care încep să aibă probleme. De-abia la o vârstă destul de înaintată, în jur de 70, mai pot apare probleme parodontale. La femei sunt tot așa două perioade, dar sunt foarte depărtate între ele. Am observat paciente care vin în jurul a 30 un pic
ceea ce corespunde de cele mai multe ori cu perioada de sarcină, pentru că și perioada de sarcină, prin modificările pe care le presupune, cum să spun eu, este un punct de plecare, un imbold pentru boala parodontală. Orice breșă în sistemul de apărare al dintelui, reprezentat de gingie și de acest sistem de ligamente, lasă urme. Oricât de bine este condus un tratament în acest sens din timpul sarcinii, oricât de bine pacienta are grijă de igiena. Să mă gândesc acum, în timp ce vorbiți de femeia însărcinată și mersul la medicul stomatolog, după ce că trebuie să ia în calcul atâtea alte analize, trebuie să se gândească o femeie care își dorește să aducă pe lume un copil și la sănătatea dinților. E foarte important să se gândească mult mai înainte de a concepe. Mi-ați luat vorba din gură, vreau să vă întrerup. Am foarte multe paciente care vin la mine și îmi spun: domnul doctor, eu vreau să-mi rezolv toate problemele pe care le am pentru că am de gând să fac un copil. Și eu salut această atitudine. Pentru că în momentul în care intervine o sarcină, eu ca medic stomatolog sunt legat de mâini și de picioare. Nu pot să fac o anestezie decât în al doilea trimestru după luna 5-a, nu pot să folosesc o serie de medicamente, oricum durerile care pot apare, dureri poate normale în cursul unui tratament pentru un om normal. Dar dacă se inflamează, mă gândesc. Gândiți-vă că o femeie care este însărcinată nu are voie să ia medicamente antiinflamatorii. Exact, sau antibiotice. Sau antibiotice, decât banalul paracetamol, care este recomandat de toți medicii ca fiind aproape inofensiv. Nu mai vorbesc că poate în munca noastră ne ajută foarte mult o radiografie, este exclus. Sunt metode de protecție, acum apărute nou, șorțuri, dar eu nu aș risca să-mi trimit o pacientă să facă o astfel de radiografie. Evident, acum tehnologia îți oferă foarte multe posibilități de a interveni la timp, dar totuși se pune mai presus sănătatea micuțului și a mamei până la urmă. Așadar, totul înainte de a se pregăti să aducă pe lume un copil. Iar astfel de paciente vin în jurul vârstei de 30 de ani. Vin în jurul vârstei de 30 de ani. Sunt persoane care au așteptat până să facă un copil, au așteptat să-și creeze poate o situație, să aibă o stabilitate în familie și atunci sunt foarte maturi în gândire și vor să facă totul ca la carte. Uneori e bine să-ți planifici totul așa. Bun, aș mai avea foarte multe întrebări legate de această afecțiune, de apariție, de ce se întâmplă atunci când sunt extrași dinții, nu? Trebuie să înlocuiți, dar pot fi înlocuiți cu un implant, cât de devreme, cât de târziu, dar toate acestea mi-aș dori să le vorbim după ce oferim telespectatorilor și alte informații decât cele prezentate astăzi. Vă las în continuare în compania domnului dr. Mihai Jianu, care vă va oferi și alte informații. Spina bifida nu înseamnă nimic dacă este spina bifida ocultă. Spina bifida, poate că și domnii care sunteți aici, au și eu, nu mi-am făcut o radiografie, nu înseamnă nimic. Înainte, ce înseamnă spina bifidă? Este deschis arcul posterior, arcul neural. Cele două apofize transverse nu se închid pentru a forma apofiza spinoasă. Ori la nivelul ăla L5 nu mai există măduvă. Măduva se termină la nivelul L2 de regulă. Acolo sunt numai terminațiile nervoase, așa, filum terminale și celelalte. Adică pot exista adulți care să aibă și să nu le Sigur. Există și spina bifida care se vede la exterior și care pune probleme, dar alea sunt formele foarte grave care trebuie operate de nou-născuți. Dar, în general, 99% sunt asimptomatice. A existat o vreme, decenii, în care se dădea vina spina bifida pentru enurezis, pentru multe lucruri de-astea
incontinență urinară, ceea ce nu este adevărat. Deci, în timp s-au dovedit a fi nefondate? Sau? Sigur, adică teoria că legătura dintre spina bifida și enurezii sau alte boli este asimptomatică, pur și simplu. Da, m-am gândit că e bine să... Și acum chiar e bine că am punctat lucrul acesta. Da. Nu. Sarcină se tot aude, tot cauți chestia asta. Da, și eu mă uit pe net, pe forumuri și de multe ori mă îngrozesc ce sfaturi își dau mamele una alteia. Am revenit în direct, stimați telespectatori. Vă reamintesc tema ediției de astăzi, afecțiuni parodontale. Mai pe înțelesul dumneavoastră, al meu, parodontoza este tema ediției, așadar vă invit pe dumneavoastră să intrați în legătură directă cu noi și să adresați întrebări invitatului meu. Probabil că și întrebările dumneavoastră vor ajuta să le clarificăm și problemele celorlalți telespectatori. Așadar, numerele de telefon sunt 00402 305 8976, 00402 305 8977. Numerele de telefon le aveți afișate și pe micul ecran în cazul în care am vorbit mult prea repede. Așadar, vă spuneam puțin mai devreme, înainte de a afla câteva informații despre spina bifida oculta, dacă în cazul în care dintele natural, sănătos, cade, ce se întâmplă după aceea? Mă gândesc la sănătatea pacientului. Acel dinte poate fi înlocuit cu un implant, poate fi înlocuit cu placă, cu punte, cu ce se poate înlocui ca și viața normală, socială, sănătoasă a omului să fie una. Deci, după cum vă spuneam și la început, extracția dintelui sau pierderea dintelui de pe arcadă este ultima fază a bolii. Până la această ultimă fază, contează foarte mult cum a fost tratată sau netratată boala. Pentru că, funcție de ceea ce s-a întâmplat și ceea ce s-a făcut pentru tratarea bolii, substratul osos în care dintele a stat până la momentul în care n-a mai putut fi ținut, substratul acela osos suferă sau nu modificări mai mari sau mai mici. Pentru că pe noi nu ne interesează ceea ce se întâmplă cu dintele respectiv. Dintele respectiv s-a pierdut și v-am spus și la început, asta înseamnă că boala parodontală a dispărut pentru acel dinte. Boala parodontală nu este generalizată la nivelul întregii arcade ca o entitate, ca o boală care cuprinde toți dinții odată. Ea poate să cuprindă toți dinții odată, e adevărat, dar îi cuprinde treptat și în diferite stadii de evoluție. În momentul în care acest substrat osos este mai puțin distrus și este osul care ne rămâne este în cantitate suficientă, putem pune implante. Putem insera implante, putem realiza punți dacă dinții limitanți breșei dentate sunt suficient de bine implantați și nu au suferit modificări așa de mari. Bineînțeles că aceste lucrări dentare nu vor avea rezistența unei lucrări făcute pe un dinte sănătos, e adevărat. Dar chiar este o metodă de menținere cât mai mult timp a dinților pe arcadă, este ca dinții rămași să fie solidarizați, astfel încât presiunea masticatorie să se exercite pe toți dinții odată, să nu se deformeze într-un fel. Când se intervine cu un implant, după ce s-a rezolvat problema parodontozei, adică sănătatea bucală este una aptă pentru a susține un implant, sau se poate face și în stadiul Ați spus o întrebare foarte bună, pentru că de regulă pacienții care ajung într-un stadiu foarte avansat al parodontozei sau al afecțiunilor parodontale au de regulă o igienă defectuoasă. Spun de regulă pentru că nu este neapărat necesar. Ori condiția numărul 1 de inserare a unui implant sau de succes a unui implant inserat este tocmai igiena dentară extraordinar de bună. Eu, la toți pacienții mei cărora le inser implante, țin o legătură și insist foarte mult în a ține o legătură după
Deci tratamentul, ca să spun așa, începe cu adevărat după inserarea implantului, pentru că printr-un detartraj banal, printr-o igienizare, un periaj profesional, urmărești tot timpul starea de igienă a țesuturilor de jur împrejurul implantelor și nu numai, deci în întreaga cavitate bucală. Avem un telefon din Israel. Bună seara, doamna Ana! Bună seara! Vă rog, întrebarea dumneavoastră. Aș avea o întrebare pentru domnul doctor. Da. Eu am venit din România în anul 83. Și atunci acolo mi-a făcut dinții. În partea de sus am un fel de, nu știu cum se cheamă, gheșer. Adică toată partea de sus este una singură. Placă vă referiți? Adică am avut, nu știu cum se zice pe românește, nu mai știu românește. În sfârșit. O placă? Partea de jos, părțile de jos am tot așa 5. Da, o placă. Bun, am înțeles. Întrebarea dumneavoastră, doamna Ana, și aș vrea să ne înțelegem doar prin telefon, pentru că este o întârziere dacă ne ascultați la televizor. Da. Vă rog. Întrebarea mea la domnul doctor, în partea de jos am tot așa o placă cu 5 dinți. Și vreau să-l întreb pe domnul doctor dacă am făcut un film și mi s-a spus că totul e în regulă, dar mie mi-este foarte la rece, la cald îmi face probleme. Bun, nu sunteți mulțumită de... Doctorul mi-a spus că totul, medicul meu dentist mi-a spus că totul este în regulă. Bun, și ce doriți să aflați? Dacă puteți să mergeți înainte cu această placă sau dacă trebuie să o schimbați? Da. Bun, am înțeles. Mulțumesc tare mult pentru intervenție, doamna Ana. Rămâneți alături de noi să aflați și răspunsul. De obicei se schimbă aceste intervenții totale, ca să spun așa, periodic sau se poate schimbă ține la o perioadă de timp, dar durerea la cald, la rece, de obicei, apare la dinți care nu au fost tratați. Dânsa, dacă are proteze totale, trebuie să vadă, sau noi trebuie să vedem o radiografie, astfel încât să observăm și să ne dăm seama dacă tratamentele pe dinții rămași sunt făcute corect sau dacă nu cumva are vreunul din dinții rămași fără tratament corect efectuat pe canal, din de care ar putea să dea dureri la cald, la rece. Osul propriu-zis sau mucoasa pe care stă o proteză totală nu poate să dea dureri la cald, la rece. Așadar, atunci când se face o punte sau o placă, o proteză totală, se scoate nervul în totalitate sau poate fi lăsat acolo? Ca să dânsa a spus că sus are o proteză totală, da, iar jos și are jos 5. mai are 5 dinți. Da. Sus nu mai are ce să o doară pentru că nu mai are dinți. Dacă proteza e totală, înseamnă că este dintr-o extremitate în cealaltă. Iar jos, la acei dinți care au mai rămas, probabil că unul din tratamente ori nu a fost efectuat pe vreunul din dinți, ori nu este corect Și ce poate să facă doamna? Poate să facă o radiografie și un consult la un medic să se prezinte. Mulțumesc, sper că ați reținut informațiile, doamnă Ana. Noi ne întoarcem la afecțiunile parodontale, domnule doctor. Rămăsesem la parodontoză și implantul dentar. Dumneavoastră spuneați că este foarte importantă igiena orală atunci când se intervine cu un astfel de implant. Da. Dar mă pun în locul omului simplu. Dacă acea parodontoză a intervenit asupra dintelui natural al lui, nu? Și a căzut, acea afecțiune nu poate ataca și implantul acela și e posibil să cadă? Asta este una din poveștile care circulă despre implante, pentru că mulți pacienți vin și spun: domnul doctor, eu am parodontoză și aș vrea să-mi faceți un tratament pentru ea și să-mi rezolv și celelalte probleme. În momentul în care în zonele laterale ale maxilarelor nu mai sunt dinți și nu mai sunt molarii, premolarii, și au rămas doar dinții din față,
pe care îi tratezi, curezi foarte bine, asanezi absolut tot ce înseamnă pungi parodontale, ții sub control boala și vezi că ai oarecare rezultate printr-o serie întreagă de măsuri